essere tragena untrul umbrei sale, dureros și blând ca o naștere prin care trece drumul lui și restul nopților sale polare. Din lumea prădată de sens, popoare nepăsătoare îl strigă pe nume, îi călăresc umerii, îi sorbă suflarea finală ca pe o aburire de rouă. Poetul cheamă moartea și ea îl sărută pe gură, cu limba îi amușină plămânii din care se nasc metaforele și cântecele, îl tulbură în cercuri concentrice cu simplitatea ultimului poem. Mi-e frig în iarna aceasta neînsemnată, în această ninsoare cu fulgi de carton. Mi-e frig, nu știu cum grea de durere, i-am strigat, îmbrățișează-mă sălbatic, mistuitor, eu m-am născut în plin soare, iarna aceasta ucide pulberea de aur risipită în mine. Omul de lângă mine este iarna aceasta, brațele-i sunt ghețuri ce mă cuprind și mi-e atât de frig încât întreaga mea viață tremură. Acum, chiar din cer, ninge trădarea. Undeva mai la nord de sufletul meu, fiecare moleculă de credință trece prin convulsia oceanului. Omul de lângă mine învinde putre de veșmintele nunții. Dacă aș adormi, mi-ar îngropa inima sub talpa lui goală. Nici amintirea trupului tău nu mi-a rămas. Nu mai tulbură acest cor deschis. Ca în memoria oglinzilor se pătează, se tumefiază pielea pământului pe care calci și mă strici pe nume. Mă strici cu glas de pasăre rătăcitoare pe străzile reci ale lumii, până la marginea pustiului și mai de departe. Tu strici zadarnic, îmi preschimbi conca urechii în cavități subțiri prin care cuvintele înnoată ca un banc de pești înnebuniți, fug din întunecimea sălașului meu. Nu mai simt, nu mai aud, ca și cum sângele meu ar curge pe partea cealaltă a pământului, amestecându-se cu grâul și macii. Văd mărginirea și nemărginirea, ceva ce seamănă cu libertatea din lumea indiferentă a gândurilor.